nu-i calzar, stați asta și mușește. Tu și faci, mă? Ești o lepru ordinar, stau să te întreține eu pe tine. Și faci tu. Ia de așa că... Acum te cop. Nu pune tu mâna pe băutura mea. Nu dați în mine. Nu... Pe-le gura ta, tu bați iar norocuri de... Ești un nesâmpțât, mă, de... Și faci, mă, nesâmpțât. Bani, magă, care ești cocoșel, acum. E pe sâfule ordinar. Lasă-mă, ei, vezi și-ți fac eu. Vezi și-ți fac eu. Baleu, îți fac eu pățâra, baleu. Bă, dar taci, dracu, din gură, că mă doare urechea. Dumnezeu, mă! Băleu! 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 Dă-și mie, dă-și mie! Hai după el! Frăpătitule care ești! Frăpătitule! Băleu, săriți că mă omoară, prea stai, dracu, să... Auzi? Tu, femeie! Băi, femei, bă, tai și roșiile aiurea, las-o dracului de sapă dacă nu te miși încet. Ce mă fac eu, mă, cu tine, că cine m-a pus să te iau așa? Dar tu cu o sfadă, mă, dar n-ai de lucru bucăt aici la săpatul cu o sfadă, n-ai. Nu mă supăra că te lichesc. No, domnie, feri. Dar nu vrei să mă enervezi. A, păi, dar ce s-a întâmplat dacă te-ai enervat? Nu, dar mai zvoarce, că nu m-am enervat încă. Hai, zi-mi. Puturoasă ești, de n-am văzut. Hai, ieși înceată că m-a pus dracu să te iau de la Ardeal, de la cucuieții din deal și să te aduc aici. Toată ziua nu faci nimic. Am mai auzit și niște vorbi pe sat și tare mie cât te chelfănesc în seara asta pentru treaba asta. Ei, până de seară o iei sigur. Nu, ia stai un pic. A ta e vă, a ta nu m-am enervat, nu. Nu cum și mă bag eu cu tine și mă sfădesc cu tine. Regula numărul 1. Nu subestima niciodată viteza ardeleanului. Ioi!